Emisiune susținută de Alumil, sisteme arhitecturale. Candy Hoover, România. Cu siguranță, tehnologia a devenit un aliat esențial în eforturile noastre de a crea spații interioare și clădiri care nu doar impresionează estetic. Evoluția tehnologică a adus cu sine inovații remarcabile în domeniul designului arhitectural și interior, permițându-ne să integrăm soluții creative și sustenabile în fiecare aspect al procesului de proiectare, de la utilizarea materialelor reciclabile și a energiei regenerabile, până la implementarea sistemelor inteligente de control al consumului de energie. Tehnologia ne oferă instrumentele necesare pentru un viitor mai verde. Bună dimineața și bine v-am regăsit! Eu sunt Victor Grosu și vă invit alături de noi în următoarea jumătate de oră. Dar să vedem mai întâi care sunt subiectele de astăzi, Casa Magazin. Astăzi la Casa Magazin. Bucătăriile viitorului, electrocasnice intuitive și eficiente energetic. Barbershop sau cum amenajezi o frizerie în stilul anilor 20. Cum îți alegi plantele pentru o grădină verde tot timpul anului? Celebrul regizor David Lynch adaugă o notă suprarealistă la cel mai mare târg de design din lume. Ce legătură are celebrul regizor David Lynch cu designul de interior? Ediția din acest an Milano Design Week a oferit o platformă pentru abordări vizionare ale designului de interior. Una dintre atracțiile Salonului de Mobile 2024 a fost instalația realizată de regizorul celebrului serial Twin Peaks și curatoriată de la fel de celebrul cineast italian Antonio Monda. Salone del Mobile Milano 2024 a redefinit conceptul de târg de mobilier. Printr-o abordare atipică, organizatorii au dus noțiunea de design interior la nivelul unei expoziții demne de cele mai sofisticate galerii de artă. Astfel, în premieră, o adevărată legendă a cinematografiei, regizorul David Lynch, cunoscut pentru Blue Velvet și Twin Peaks, a realizat instalația Interiors by David Lynch, A Thinking Room, curatoriată de la fel de celebrul scriitor și cineast italian Antonio Monda. It's one of the great privileges of my life being a friend of Lynch. When I presented him with the Lifetime Achievement Award in 2018 in Rome, I visited him in Hollywood and he told me, "Come, I want to show you what I'm doing." And I believe it was a sequence of a film or a film. Instead, he was polishing a desk. I said, "What are you doing?" "I build furniture. I design build furniture." So when I was called by the Salone del Mobile to find someone to do it, I said, "I know who can do it." And they were ecstatic. David said, "This is cool. I want to do it." And this is the result, the thinking room. Instalația constă în două camere identice acoperite cu catife albastră și dotate cu proiecții video, un tron central, 7 cilindri aurii și o surpriză. Dacă configurarea în oglindă este potrivit de suprarealistă pentru regizorul unor filme de artă precum Eraserhead și Blue Velvet, designul a avut însă o intenție practică fără legătură cu filmele sale. I got this idea, when you told me about this thing, making a room, then your mind goes to rooms, and so then you have, many possibilities. And so you start thinking about rooms, and then I started thinking about rooms. I saw this drawing that I did a long time ago. I looked at this drawing and I thought, oh, this is a thinking room. And then once I got this idea of a thinking room, the whole thing sprouted. And I started doing small drawings for the room, and thinking about these different things. And one thing led to another, and I started working with your, great team of architects. How hard was to put in practice the ideas of David Lynch? Because of course, Salone was very, very happy immediately. I must say David as well, but he said, "I need a couple of weeks to think something cool," and he came back with this idea. Interesul lui Lynch pentru design și arhitectură și în special pentru designul de mobilier are o istorie lungă.
Fostul student la arte este un tâmplar priceput care își proiectează și își construiește propriul mobilier de mulți ani, atât pentru uzul său personal, cât și pentru decorurile filmelor sale. In David Lynch films, decoration, furniture are vital, are alive. They're characters. That's really a song. Lynch a fost implicat în fiecare aspect al instalației. Conceptul său a fost de a crea un spațiu pentru gândire sau meditație. Adept al meditației transcendentale, el și-a propus să creeze un loc în care oamenii să poată fi în pace cu ei înșiși. Is there any specific innuendo or any particular meanings? I'm talking about the colors, or it's just colors that you like? This color of blue, deep blue, seems to me, obviously the room could be any color, but I chose to have this deep blue because of all the colors, it seems to me that's the most soothing, deep, soothing, more silent depth that you need for this really get down into thinking. You know, in the deep thinking, this would really help facilitate that deep blue. And I like that. Then the ceiling, as opposed to the walls, the ceiling is gold, all bright. But the light from the ceiling illumines the room below. So you have a very dark walls and floor for thinking, but then this light, electric light coming from the ceiling for sparking the ideas. El a creat toate schițele pentru instalație, care a fost construită de un studio celebru de arhitectură din Milano și de scenografii teatrului Piccolo. Acesta nu este debutul regizorului la Târgul de Mobilă din Milano. În 1997, Lynch a mai prezentat o colecție de mobilier la Salone del Mobile. Masculinitatea, așa se poate caracteriza o amenajare inspirată din stilul celebrilor barbershop-uri englezești ale anilor 1920. Cum putem să aducem în contemporan această estetică? Vedem imediat. În ultimii ani, cultura barbershop-urilor a cunoscut o creștere remarcabilă, combinând tradiția cu modernul într-un mod unic și atrăgător. Astăzi vă prezentăm un spațiu de inspirație englezească cu un aer masculin tipic pentru un barbershop. Este un spațiu în care s-a dorit crearea unui design clasic specific perioadei anilor 1950, dar ancorat în prezent. Am pornit de la ideea barbershop-urilor clasice din UK, care erau foarte în vogă în perioada modernă, vorbim de anii 20, dar am vrut să avem și ideea asta de contemporaneitate prin finisaje și am insistat foarte mult să avem acest finisaj special la blat, care este handmade, este comandat din Olanda și care, de exemplu, în anii 20 nu exista. Este o tehnică mai specială, având colțurile rotunjite. Fiind un spațiu lung și oarecum îngust, s-a încercat introducerea de elemente care să transforme camera tip vagon, ca de exemplu pardoseala formată din fâșii ceramice albe și negre, orientate la 45 de grade. Acestea dau un efect de perspectivă spațiului. În mare parte, spațiul este decorat cu plăți ceramice, pereții, inclusiv podeaua și, după cum spunea și Alexandra, inclusiv blatul cu acele plăci speciale. Pe pereți sunt niște plăci ceramice nu neapărat foarte speciale, în general sunt plăci folosite în trendul actual. În schimb, pe jos am încercat să creăm o senzație de lărgirea spațiului, punând plăcile în diagonală, creând o impresie de perspectivă. S-au folosit placări din oglindă și oglinzi supradimensionate pentru punctele de lucru, tocmai pentru a oferi senzația de spațiu mai mare. Oglinzile au fost făcute pe comandă, ramele sunt din MDF vopsit auriu, culoare pe care o regăsim în mai multe elemente din spațiu. În perioada modernă, barbershop-urile erau adesea folosite și pe post de cabinete stomatologice sau farmacii, spații care duc la ideea unui mediu steril, idee care a fost păstrată și în această amenajare. La tavan am încercat inițial să păstrăm structura de beton turnat, doar că nu arăta extraordinar de bine și atunci l-am decorat cu o tencheală decorativă specială, cu o textură de lemn
Iar grinzile au o poveste foarte nostimă, pentru că am reușit să păcălim inclusiv niște specialiști în domeniu. Sunt îmbrăcate în pal, decorate cu niște nituri metalice și vopsite cu vopsea lovitură de ciocan. În sfârșit arătând a grinzi metalice. Prin combinațiile de culori însă, spațiul rămâne totuși cald. Culoarea predominantă este verde. Un alt element special este placarea de lemn din spatele recepției, construită ca un dulap cu sertare de farmacie. Este un mobilier făcut din stejar masiv, făcut la comandă. În spate avem o vitrină în care este zona de shop, cumva replică a vitrinelor folosite în magazinele cu accesorii bărbătești din perioada respectivă, din anii 20, în magazinele din UK. Lămpile au fost cumpărate tot într-un magazin second, au fost lămpi industriale folosite probabil în fabrici, uzine. Zona de display deasupra canapelei a fost tot așa realizată din țeavă și cu brii de schelă. Majoritatea finisajelor, cât și scaunele au fost comandate din afară, scaunele din UK. Baia a fost o provocare pentru că spațiul destinat acesteia este foarte mic, iar designerii au trebuit să găsească soluții pentru obținerea unei senzații de dilatare și elemente care să atragă atenția. Baia are o poveste foarte interesantă, ea fiind foarte mică. Am încercat să lărgim spațiul vizual, folosind oglinzi de jur împrejur, creând acea senzație de perspectivă și de mărirea spațiului. Zonele de display au fost realizate din țeavă, iar oglinzile au fost realizate pe comandă cu rame din MDF auriu. Mobilierul de lemn, cât și placările sunt custom-made. Scaunele au fost comandate din Anglia. Elementele de decor sunt lucruri colecționate în timp de către designer de pe la diverse magazine și târguri de vechituri, dar și obiecte cumpărate de la magazine de specialitate care se încadrează în spațiu. Frigidere care te notifică când se oprește electricitatea, cuptoare care îți oferă rețete și te ajută să gătești mai bine decât un masterchef. Sunt doar câteva dintre caracteristicile pe care bucătăriile contemporane le oferă datorită tehnologiei și care au fost prezentate în cadrul Eurocucina 2024. Tehnologia schimbă modul în care proiectăm spațiile, iar în era Smart Living, bucătăriile au suferit o transformare profundă. De la frigidere conectate la internet, la cuptoarele cu inteligență artificială, ultimele inovații revoluționează modul în care pregătim, gătim și ne bucurăm de mâncare. Parte a Salone del Mobile 2024 a fost și Eurocucina, un eveniment de prestigiu care a oferit o privire în viitorul spațiilor culinare și a adunat branduri și producători din întreaga lume care au prezentat produse și tehnologii noi pentru bucătărie și casă. What is the smart home? We think about different scenarios. We try to think not just of individual products, but what are the scenarios that the consumer faces in their daily life, and how do we enrich on that? We think about kitchen scenarios, and here at Eurocucina, obviously we're talking a lot about our kitchen scenarios. We think about the laundry scenarios and the laundry ecosystem and all of the pain points of the consumer and how we can make that job easier for them and more rewarding. În ultimii ani, electrocasnicele inteligente au devenit piatră de temelie a bucătăriilor contemporane, oferind eficiență și control fără precedent. Aceste dispozitive conectate utilizează puterea internetului lucrurilor, IoT, pentru a permite monitorizarea și controlul la distanță, transformând sarcinile banale în experiențe. Eurocucina a fost prilejul pentru cel mai mare producător de electrocasnice din lume să își relanseze una dintre mărci și să prezinte ultimele game de electrocasnice bazate pe tehnologii revoluționare. The new titanium platform is not only a new product platform, it's a new technology, new design. We developed a completely new design. As you can see, it's also winning some very important design awards. But it is also giving us the possibility to offer to our consumers many new innovations. For example, we have the best energy class, A++. We have a very wide cooking chamber of 78 liters, and we can cook 6 levels in the same moment of time. All the products are connected, so we can enjoy many recipes and cooking programs using our H-On app.
Frigiderele nu mai sunt doar simple aparate de stocat alimente. Noua gamă de frigidere incorporabile include tehnologii care permite circulația uniformă a aerului, reglarea automată a temperaturii și a umidității, funcții care duc la un timp mai îndelungat de conservare a alimentelor. On Built-in, we launch a whole set of new products coming from Romania. This product will be evolving around the three key pillars. The first one being smartness, product intelligence. So all our products will be connected. They will have capability to control the product remotely. They will have an auto temperature adjustment, which means that the consumers will not to worry about what temperature to set for the refrigerator. It will do it by itself. It will have a power off notification feature, so if electricity goes off, the refrigerator alerts the consumer on the app. It will have an auto humidity area, which means that the consumer don't have to worry about which humidity to set. It will do it by itself. Fie că este vorba de ajustarea temperaturii cuptorului sau de primirea de notificări de la frigiderul tău, aparatele inteligente au schimbat fundamental modul în care interacționăm cu spațiile noastre de bucătărie, iar în centrul acestei revoluții tehnologice stă sustenabilitatea. As the world's largest producer of home appliances, we absolutely take sustainability as something massively important. We feel the responsibility to be the most sustainable manufacturer in the world. And that means we are thinking hard all the time about how we can improve our energy consumption. Every single oven that you see in Eurococina will be A-rated. Dezvoltarea conectivității a permis integrarea perfectă a tuturor dispozitivelor inteligente, permițând o mai mare eficiență și coordonare în bucătărie, dar și un consum redus de energie și resurse. The way we protect the environment is, of course, looking at the energy class and food waste. Because the energy class and the food waste is the way in which we can contribute as a company to sustainability. The Circle Fresh technology, together with the no frost, together with the humidity area, these are all preservation features that will allow us to have a product that really can reduce the waste of food, therefore supporting the planet. And this goes in hands with energy classes. De la aparatele inteligente care simplifică sarcinile zilnice până la asistenții de gătit alimentați de inteligență artificială, modul în care folosim și interacționăm cu spațiile de bucătărie s-au schimbat ireversibil datorită tehnologiei. Grădinile frumoase au plante care înfloresc pe tot parcursul anului. Cum alegem aceste plante? Este o întrebare la care arhitectul peisagist Diana Gâdea ne răspunde astăzi. Cu plantele potrivite, o grădină poate fi o oază de frumusețe și culoare pe tot parcursul anului. Indiferent de sezon, există întotdeauna plante care își pun amprenta, oferind un peisaj încântător și schimbând aspectul grădinii. Alegerea soiurilor potrivite este esențială pentru a crea un design plăcut și pentru a vă bucura de o varietate de plante în fiecare sezon. Când vorbim despre amenajările peisagere, unul dintre cei mai importanți factori în alegerea plantelor este ritmul de creștere al acestora. Suntem tentați, în momentul în care le vedem mici, drăguțe și poate la un preț foarte accesibil, să le luăm și să le îngrămădim în spații foarte mici, iar în câțiva ani să ne dăm seama că sunt foarte mari pentru spațiile respective, neștiind cum se dezvoltă ele și cum ajung să sufoce pur și simplu spațiul. Planificați paleta de culori a grădinii astfel încât să fie coerentă și armonioasă, folosind combinații de culori complementare sau contrastante prin utilizarea de diverse specii cu diferite texturi, cum ar fi frunze fine, lucioase sau un aspect pufos, pentru a adăuga interes vizual. Unul din principiile de proiectare pe care le folosim în alegerea plantelor este coloritul tulpinilor pe timp de iarnă. Un aspect foarte, foarte important este să ținem cont că plantele nu trebuie să fie verzi tot timpul și nu trebuie să avem tot timpul acest monoanotimp, să-i spunem așa, în grădină, ci să jonglăm foarte mult cu culorile. Ni se întâmplă, când ne ducem primăvara să cumpărăm plante, să ne uităm la ea, ni se pare frumoasă exact așa cum este ea acum. Poate putem atunci să dăm un search pe internet să vedem care sunt alte caracteristici ale plantei respective și să observăm ce colorit are planta aceea în anotimpul rece. Speciile native adaugă autenticitate și caracter grădinii, contribuind la crearea unui peisaj care se potrivește armonios cu mediul înconjurător. În plus, acestea nu necesită o întreținere complicată. Astfel de plante ne pot lua ochii de multe ori și avem tendința să le cumpărăm, să le punem în jardiniere sau în tot felul de amenajări prin curte. Ce nu luăm în considerare este faptul că ele sunt total nesustenabile. Au nevoie de permanentă întreținere, permanentă tundere și mai ales este o specie care nu este locală
și atunci atrage foarte mulți dăunători ce din nou necesită stropire, întreținere, fertilizare. O grădină este un ecosistem complex, de aceea este indicat să alegeți specii cât mai diferite de plante atât prin culoare cât și prin textură. Nu recomand să avem în grădină foarte multe plante care să aibă frunza persistentă. Dar dacă suntem nevoiți să facem asta, ideal este să plantăm astfel de arbori, cum este cel din spatele meu, pe partea de sud, nefiind recomandat ca pe partea de nord să avem arbori de dimensiuni foarte mari. Magnolia din spatele meu este o magnolie grandiflora, înflorește de 2 ori pe an, are aceste frunze veșnic verzi și încă un aspect foarte important al acestei magnolii este că și partea de jos a frunzei decorează. Alegerea soiurilor potrivite de plante pentru grădină este esențială pentru a crea un peisaj frumos și interesant pe tot parcursul anului. Metoda tradițională de a cumpăra plante este de a ne duce într-o pepinieră, le extragem din pământ și le plantăm în curțile noastre. Acum vedem foarte des aceste magazine de plante, cu tendința de a le spune pepinieră, ele nu sunt, în care cumpărăm aceste plante containerizate care au sistemul radicular foarte bine format în aceste containere sau ghivece, le putem spune, și care se pot aclimatiza mult mai rapid și mult mai ușor în spațiile noastre și mai mult decât atât, cel mai mare avantaj este că putem extinde foarte mult perioada de plantare și dacă sistemul de irigat este foarte bine pus la punct și putem să-i oferim plantei toate cele necesare, atunci chiar și în mijlocul verii este foarte sigur să plantăm plante containerizate. Cu puțină planificare și atenție la detaliile sezoniere, puteți crea o grădină care să strălucească în fiecare sezon și să vă aducă bucurie și satisfacție în fiecare zi. Suntem tentați să credem că prețul plantelor este de cele mai multe ori foarte mare. Ajungem să investim în grădini poate și mai mult decât investim în interiorul unei case. Ce nu luăm în considerare este întreținerea de care are parte planta respectivă până să ajungă în curțile noastre. Cum este exemplul din spatele meu, acest pin care ajunge la un preț de aproape 10.000 de euro, surprinzător, dar într-adevăr sunt foarte multe plante care merită această sumă de bani, având în spate o grijă foarte mare pentru a ajunge în forma aceasta. Am ajuns la finalul acestei ediții, noi ne revedem la aceeași oră săptămâna viitoare, când venim cu multe subiecte exclusive, arhitecți și designeri internaționali, dar și cu proiecte și informații inedite. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit să ne urmăriți platformele de social media și site-ul casamagazin.ro. Pe mine mă găsiți pe conturile de social media Victor Grosu și pe vlog pe YouTube, unde urc periodic un video nou despre design interior. Follow and subscribe! Emisiune susținută de Alumil, sisteme arhitecturale. Candy Hoover, România.